Vă spun că cine vine cu o inimă curată, Dumnezeu se prezinte în mijlocul celor ce-L caută. Glorie lui Dumnezeu. Spunea omul lui Dumnezeu într-o împrejurare: mi se bucură inima când mi se zice haidem la casa Domnului. Și chiar dacă poate voi veți spune că este casa fratelui Căsian în locul acesta, dar noi spunem că este casa Domnului, glorie lui Dumnezeu. Pentru că casa Domnului este formată din pietre vii, minunat este Dumnezeu. Glorie și binecuvântat să-i fie numele Lui. Aleluia! Aș dori ca Dumnezeu să se prezinte în continuare în mijlocul nostru. Și chiar dacă ești la mai mare distanță, Dumnezeu să-ți cerceteze inima. Dacă ești aproape, Dumnezeu să lucreze la cauza ta. Eu știu că și Dumnezeu este acela care ia aminte la orice cerere, la orice strigăt. Spune cuvântul lui Dumnezeu, când strigă un nenorocit, Domnul aude, binecuvântat să fie numele Domnului. Spunea frățiorul nostru iubit, că psalmistul David vine și pune o întrebare: Doamne, cine va locui în cortul Tău? Era un om atât de dornic pentru împărăția lui Dumnezeu. Și spune cuvântul lui Dumnezeu, nu ne spune despre o religie care o avea el, nu era ortodox, nu era de o altă religie. Și era un om care căuta să intre în împărăția lui Dumnezeu. Vine într-o împrejurare și pune o întrebare. Stând de vorbă cu Dumnezeu, îi pune întrebarea lui Dumnezeu. De câte ori ai avut intimitate cu Dumnezeu? De câte ori stai de vorbă cu Dumnezeu? Ce-i spui tu lui Dumnezeu? Vedem că omul acesta vine și îl întreabă pe Dumnezeu: Doamne, cine va locui în cortul Tău? Vine omul lui Dumnezeu plin de dorință de a intra în împărăția lui Dumnezeu și îl întreabă pe Dumnezeu: oare noi ce îl întrebăm? Doamne, stau cu situația materială. Doamne, când mă vei ridica din starea asta de jos? Dar omul lui Dumnezeu nu-l interesează lucrul acesta. Pe omul lui Dumnezeu îl interesează: Doamne, cine va locui pe muntele Tău cel sfânt, binecuvântat să fie numele Domnului? Atât de dornic era omul acesta pentru împărăția lui Dumnezeu, încât nu-l interesa alte lucruri. Putea să ceară lui Dumnezeu: Doamne, eu știu că sunt plăcut Ție și vreau să-mi dai bogăție. Vreau să mă ajuți în cutare lucru, să mă însoțești. Dar el vine și îi pune întrebarea despre împărăția lui Dumnezeu. Glorie lui Dumnezeu! Aleluia! Frate și soră, spune cuvântul lui Dumnezeu că unde este comoara ta, acolo ți este și inima. Inima lui David era în împărăția lui Dumnezeu. Inima lui David era în cuvântul lui Dumnezeu adâncită, glorie lui Dumnezeu. Într-o împrejurare spune psalmistul: strâng cuvântul Tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva Ta. De aceea avem o posibilitate ca să primim și noi salutul acesta. Spunea Domnul Iisus Hristos într-o împrejurare: eu vă dau pacea, dar nu cum vă dau oamenii. Vedem că oamenii din diferite națiuni caută o pace care nu durează mult. Dar pacea asta este însoțită întotdeauna de interese personale. Pacea lui Dumnezeu nu este însoțită de interese personale. Pacea lui Dumnezeu este pentru binele tău. Și vine Domnul Iisus Hristos și spune: iată, eu vă dau pacea, cum nu vă dau oamenii, binecuvântați să fie numele Domnului. Poate vă veți pune întrebarea: de ce nu se salută pocăiții cu bună ziua? Sau cu salut, sau așa mai departe? Pentru că în inima noastră am primit pe acel ce poate să dea pacea. Spune cuvântul lui Dumnezeu că în orice cetate veți intra, pacea voastră să rămână în locul acela, dacă veți găsi un om al păcii. Facă Dumnezeu ca în cetatea Moruți, în această dupămasă, să rămână pacea lui Dumnezeu. În această dupămasă doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze pe orice suflet care ascultă glasul lui Dumnezeu. Nu vă vorbește un frate în locul acesta, pentru că Dumnezeu se folosește de oameni. Poate printr-o cântare, poate prin cuvântul Dumnezeu vrea să te cerceteze în această dupămasă, glorie lui Dumnezeu. Îmi aduc aminte când a spus Domnul Iisus Hristos: nu vă depărtați de Ierusalim, pentru că veți primi o putere. Așa ne spune și nouă: stați mai aproape de Dumnezeu și veți primi o putere, glorie lui Dumnezeu. Puterea care în această dupămasă este disponibilă, nu se uită la starea ta materială, nu se uită la fața ta,
Nu se uită cum se uită oamenii. Nu se uită dacă e sărac sau e bogat. Binecuvântarea lui Dumnezeu te poate însoți, indiferent de cum te privesc cei din jur. Să ne aducem aminte, poate vei spune, eu sunt atât de sărac, încât nu știu dacă va privi Dumnezeu la starea mea. Dar hai să vedem că Domnul Iisus Hristos a fost mai sărac ca tine. Oricât de sărac ai fi pe acest pământ, ai posibilitatea să te naști într-un pat, la un spital. Dar Domnul Iisus Hristos s-a născut într-o iesle. N-a avut nici măcar un pat unde să se nască. Vedem că chiar și când a murit, n-a avut nici măcar mormântul lui. A trebuit să iei un alt mormânt de la altcineva. Atât de minunat este Dumnezeu, încât l-a lăsat pe Domnul Iisus Hristos ca o pildă pentru noi. Și poate vei spune, da, într-adevăr, cred că este o pildă pentru mine. Dacă crezi, El astăzi tot cu brațele deschise și spune, veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da o dignă. E atât de minunat Dumnezeu. Bunătatea lui Dumnezeu e atât de mare că nu se termină niciodată. Vreau să vă spun că omul lui Dumnezeu trece din binecuvântări în binecuvântări. Chiar dacă ți se pare greu pe acest pământ, vine vremea când în împărăția lui Dumnezeu ne vom bucura. Acolo spune cuvântul lui Dumnezeu, va fi pace, neprihănire și bucurie în Duhul Sfânt de glorie lui Dumnezeu. Răspunsul la întrebarea lui David vine cuvântul lui Dumnezeu în Psalmul 15 și spune, cel ce umblă în neprihănire, cel ce face voia lui Dumnezeu. Dar poate vei spune, da, eu mă duc în fiecare duminică la biserică, când este nevoie dau și eu zeciuială, eu am împlinit toate poruncile, nu am omorât pe nimeni, nu am făcut rău la nimeni, nu am furare la nimeni și eu cred că pot să fiu mântuit. Să duce Nicodim și îl întreabă pe Domnul Iisus. El care era un om toată ziua, care studia legea, îl întreabă pe Domnul Iisus, vreau și eu să intru în împărăția lui Dumnezeu. Așa ca psalmistul David, dorința aceasta avea și el ca să se apropie de Dumnezeu. Și spune, trebuie să te naști din nou. Astăzi, vine Domnul Iisus Hristos și spune, trebuie să ai o naștere din nou. Doamne, cum e nașterea aceasta din nou? Acel ce-a mințit să nu mai mință, acel ce-a furat să nu mai fure, acel ce-a băut să nu mai beie, să te întorci la Dumnezeu, pentru că El nu obosește iertând glorii lui Dumnezeu. Atât de mult te iubește Dumnezeu, încă poate pentru tine Dumnezeu ne-a trimis în locul acesta. Face Dumnezeu o chemare și spune, vină la mine, binecuvântat să fie numele Domnului. Într-o împrejurare era un om care era orb și stătea jos acolo și el cerșea. A auzit că trece Iisus prin cetate și imediat s-a ridicat de jos. A început să merge după Iisus, spunând, Iisuse, Fiul lui David, ai milă și de mine. Crezi că Iisus poate să-i lumină să ne tine în această după masă? Eu cred glorie lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu te iubește și El te cheamă pe nume. Poate că nu-ți auzi numele strigând în locul acesta, dar eu spun că numele tău este scris în cartea vieții, glorie lui Dumnezeu. Măriți și binecuvântat să fie numele Domnului. Eu doresc să rămân aceste cuvinte, să doresc ca harul și pacea să vă însoțească pe toți. Amin. Slăvit să fie Domnul. Hai să mai laudăm pe Domnul cu câteva cântări. Fratele unde la pâine să mai laude pe Domnul. Sunaniță să mai slăvească pe Dumnezeu și apoi fratele Dan de la Bistrița ne va da câteva îndemnuri, Domnul să-l binecuvânteze. Chiar dacă nu-l venim mulți oameni în locul acesta, iubiții mei, poate că nouă se întristează inima, dar un cuvânt minunat care Iisus îl spune că lasă 99 de voi pe islat și merge după o singură oaie